A treia condiție a uceniciei se găsește în Evanghelia după Luca, capitolul 14, versetul 33. Tot așa, oricine dintre voi care nu se leapădă de tot ce are, nu poate fi ucenicul meu. Prima este să-L iubim pe Iisus mai mult decât pe orice rudă, prieteni sau oricine altcineva de pe pământ. A doua este să-L iubim pe Iisus mai presus decât viața și voința noastră proprie. Iar a treia este să-L iubim pe Iisus mai mult decât orice lucru pământesc. În Evanghelia după Luca, capitolul 14, versetul 33, Iisus spune: tot așa, oricine dintre voi care nu se leapădă de tot ce are, nu poate fi ucenicul meu. Ce înseamnă asta în termeni practici? Înseamnă oare că trebuie să devenim puznici, să mergem în junglă și să trăim acolo, să renunțăm la toate lucrurile? Posesiunile se referă la lucrurile la care ținem. Posesiunea mea este lucrul la care nu pot renunța. Dacă casa mea este posesiunea mea, mă țin strâns de ea, pentru că e a mea. Eu o posed și ea mă posedă pe mine. Poate fi o mașină scumpă sau acțiuni și titluri de valoare. Ești stăpân pe ele și ele te stăpânesc la rândul lor. Mintea ta se concentrează așa mult pe aceste lucruri. Mintea ta nu este interesată de lucrurile nevaloroase pe care le deții, ci de posesiunile foarte valoroase. Deci, ce înseamnă? Că trebuie să renunțăm la posesiunile noastre dacă vrem să fim ucenicii lui? Trebuie oare să vând tot ce am? A fost un anumit tânăr care a venit la Iisus, conform Evangheliei după Marcu, capitolul 10, căruia Iisus i-a spus să vândă tot ce avea. Dar Iisus nu a poruncit aceasta tuturor. Zacheu, de exemplu, i-a spus lui Iisus în Evanghelia după Luca, capitolul 19, că va da jumătate din averea sa săracilor și că îi va despăgubi pe cei pe care îi înșelase. Și Iisus a fost de acord cu asta. El a spus că mântuirea intrase în casa aceasta. El nu i-a cerut lui Zacheu să renunțe la tot, așa cum îi ceruse tânărului bogat. În casa Mariei și a Martei și a lui Lazar, Iisus nu le-a cerut să renunțe la nimic. Așadar, El nu le-a spus tuturor că trebuie să vândă tot. Este ca și cancerul. În unele cazuri, cancerul este așa de extins încât doctorul spune că singurul mod în care poți fi vindecat este să ți se îndepărteze un întreg organ. Poate fi vorba de un organ intern canceros, iar doctorul spune că nu există altă cale. Trebuie să îndepărtezi tot organul, altfel vei muri. Dar în unele cazuri, cancerul nu este atât de extins, iar doctorii trebuie să taie doar puțin. Iubirea de bani este ca un cancer. În cazul tânărului bogat, cancerul se extinsese atât de mult încât domnul a trebuit să-i spună: vinde tot ce ai și dă la săraci. Dar în cazul lui Zacheu, acest cancer îl afectase mai puțin. Iar în cazul Mariei și Martei, chiar și mai puțin. Așadar, Iisus nu a dat aceeași poruncă tuturor. Depinde de cât de mult ești acaparat de iubirea de bani, de cât de extins este acest cancer în viața ta. Asta îl determină pe Domnul să spună la cât trebuie să renunți în realitate și să-ți vinzi posesiunile. Însă, această atitudine de a renunța la tot ce avem este înțeleasă mai bine dacă ne gândim la povestea lui Avraam și Isaac. Avraam ținea foarte mult la Isaac, îl iubea, îl adora și ținea mai mult la el decât la soția sa. Și Dumnezeu a văzut că Isaac devenise un idol mic în inima lui Avraam. Isaac era de fapt Dumnezeul lui Avraam. Îl iubea atât de mult, iar Dumnezeu voia să-l detașeze de acea idolatrie, de a-l poseda pe Isaac. Așa că i-a spus să-l ducă pe muntele Moria și să-l omoare, să scape de el. Și Avraam s-a supus. Dumnezeu i-a dat 3 zile în care să se gândească. Așa că a mers timp de 3 zile până la muntele Moria și a spus Domnului: da, Doamne, mă voi închina ție, ți-l ofer pe Isaac. Dar în timp ce ridica cuțitul ca să-l înjunghie pe Isaac, Dumnezeu i-a spus: oprește-te, du-l acasă. Așadar, putem spune că începând din ziua aceea,
Avraam nu a mai fost stăpân pe Isaac, dar era totuși al lui. Isaac era tot în casa lui, era tot fiul său, nu era mort, dar niciodată nu l-a considerat ca pe o proprietate. Aceasta este o imagine foarte frumoasă a ceea ce înseamnă să renunțăm la posesiunile noastre. Gândește-te la lucruri foarte valoroase, lucruri pământești, materiale, pe care le ai în viață. Care sunt lucrurile pe care le prețuiești și care sunt foarte importante pentru tine? Poate ar trebui să faci o listă cu ele. Acestea sunt posesiunile tale. Trebuie să fii foarte sincer. Dacă vrei să fii cu adevărat un ucenic, trebuie să fii sincer cu privire la posesiunile tale, iar apoi trebuie să iei această decizie. Sunt eu dispus să mă opresc să mai am această atitudine posesivă asupra acestor lucruri? A fi posesiv înseamnă să ții ceva foarte strâns. De exemplu, dacă țin acest pix strâns în mâna mea, am o atitudine posesivă asupra lui. Poate fi casa ta, contul bancar, acțiuni și titluri de valoare, mașina sau orice lucru valoros, proprietăți. A-l avea înseamnă că îți deschizi palma și e tot acolo. E tot în palma ta, nu i l-ai dat nimănui, dar spui, Doamne, recunosc că acest lucru nu e al meu, ci este al tău. Mi l-ai dat mie, iar eu sunt administrator și vreau să-l folosesc cu credincioșie, dar nu vreau să am o atitudine posesivă. Acest lucru nu este stăpân peste mine. Îl am. Îți mulțumesc că mi-ai permis să îl am. Așadar, aceasta este diferența dintre a poseda și a avea. Iar aici spune că trebuie să renunți la toate posesiunile mele. Pot avea multe lucruri pe care Domnul mi le dă înapoi și le pot folosi, dar nu am o atitudine posesivă. Așadar, a treia condiție a uceniciei este să-L iubesc pe Iisus mai presus de toate lucrurile pământești. Avem aici cele trei condiții ale uceniciei în Evanghelia după Luca, capitolul 14. Prima, să-L iubești pe Iisus mai mult decât pe oricine, orice ființă umană de pe acest pământ. Pe cine altul am eu în cer, în afară de tine? Și pe pământ nu-mi găsesc plăcerea în nimeni decât în tine. Psalmul 73, versetul 25. Aceasta este mărturisirea unui adevărat ucenic. Nu-mi găsesc plăcerea în nimeni de pe pământ mai mult decât în Hristos. A doua condiție a uceniciei este să-L iubesc pe Hristos mai mult decât voința și alegerea mea. Doamne, nu doresc ceea ce vreau eu cu privire la orice lucru. Vreau să se facă voia ta în orice aspect al vieții mele. Cu privire la cum îmi petrec timpul, banii, energia, viața, ambițiile, viitorul, toate le pun la picioarele lui Isus. Iar a treia condiție este să nu am o atitudine posesivă. Orice lucru de pe pământ îl voi deține cu mâna deschisă. Hristos înseamnă mai mult pentru mine decât orice alt lucru. Dacă Domnul îmi ia anumite lucruri sau le pierd, voi spune ca Iov, Domnul a dat și Domnul a luat. Binecuvântat fie numele Domnului. Iov, capitolul 1, versetul 21. Și a zis, gol am ieșit din pântecele mamei mele și gol mă voi întoarce în sânul pământului. Domnul a dat și Domnul a luat. Binecuvântat să fie numele Domnului. Aceasta este atitudinea unui adevărat ucenic. Acum, dacă cineva nu îndeplinește aceste trei condiții ale uceniciei, potrivit cu Evanghelia după Luca, capitolul 14, el nu este un ucenic. Deci, când Iisus le-a spus apostolilor să meargă în toată lumea și să facă ucenici, el se referea la faptul că trebuie să-i aduci pe oameni nu numai în locul în care să-L cunoască pe Iisus, ca cel care le iartă păcatele, dar să-L cunoască ca Domn. Asta înseamnă că îl iubim mai mult decât pe oricine, mai mult decât viața noastră, mai mult decât voința noastră și mai mult decât toate lucrurile pe care le deținem pe pământ. El înseamnă mai mult pentru noi decât toate acestea. Ai putea spune că misionarii creștini și evangheliștii care predică Evanghelia au împlinit a doua jumătate a marii trimiteri? Eu aș spune că nu. Vezi de ce am folosit acea ilustrație?
în care 99% împlinesc doar Evanghelia după Marcu, capitolul 16, versetul 15, iar 1% împlinesc Evanghelia după Matei, capitolul 28, versetele 19 la 20, 99 de oameni țin un capăt al bușteanului, iar un singur om ține celălalt capăt al bușteanului. Domnul m-a chemat pe mine să-i ajut pe cei care se află singuri la capătul unui buștean. Eu cred că aceasta este o mare nevoie în ziua de azi. Din acest motiv, creștinismul are o mărturie atât de rea. Sunt atâtea națiuni și toți știm cum creștinii născuți din nou au adus atâta rușine numelui Domnului. De ce se întâmplă asta? Pentru că aceștia au fost doar convertiți. Ei nu au fost făcuți ucenici. Ei nu au ajuns să renunțe la voința lor sau să se detașeze de lucrurile pe care le posedă. Astfel, rezultatul final este, după cum a spus Domnul Iisus în Evanghelia după Luca, capitolul 14, că ei sunt ca niște oameni care au zidit o fundație. La mijlocul acestei secțiuni referitoare la ucenicie, Iisus vorbește despre un om care vrea să zidească un turn. Aceasta este imaginea întregii vieți de creștin. Și după ce a terminat fundația, spune că nu mai poate termina, iar semnificația, văzută în contextul celor trei condiții ale uceniciei, este că acest om nu este dispus să plătească prețul pentru a termina turnul. Poate că are banii, dar nu vrea să-l ducă la bun sfârșit. Așadar, fundația este că păcatele ne-au fost iertate și am primit Duhul Sfânt. Sunt un copil al lui Dumnezeu. Asta e tot ce presupune viața de creștin. Trebuie să semene cu un turn, potrivit cuvintelor lui Iisus. Un astfel de om care nu termină turnul este subiectul bătăii de joc, spune în versetul 29. Iar îngerii din cer se miră de creștinii care doar toarnă fundația în viața lor de creștin, imaginându-și că asta înseamnă a fi creștin. De aceea este foarte important pentru noi să accentuăm și să înțelegem ceea ce spune în Evanghelia după Matei, capitolul 28, versetul 19. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Că trebuie să mergem la orice națiune și să facem ucenici. În oricare națiune ai fi astăzi, dacă predici cuvântul, tu ar trebui să faci ucenici. Vreau să mai spun un lucru, înainte să închei, și anume că în legătură cu asta Iisus a spus, iată că eu sunt cu voi în toate zilele. Dacă faceți aceste lucruri, dacă mergeți în toată lumea și faceți ucenici, eu voi fi cu voi întotdeauna. Cum pot oamenii să pretindă această promisiune fără să îndeplinească condițiile? Ce siguranță minunată avem! Dacă eu decis să merg în toată lumea, să predic Evanghelia și să fac ucenici, Domnul va fi cu mine întotdeauna. Tatăl nostru, care ești în ceruri, ajută-ne să înțelegem acest lucru în viața noastră, astfel încât să ne examinăm pe noi înșine și noi înșine să fim ucenici mai întâi, iar acolo unde avem responsabilitatea de a predica, să facem ucenici din alții. Ne rugăm în numele Domnului Iisus. Amin.